încerc. Hei, bună ziua și bine ați venit la un nou episod din Facts About Everything. N-am mai postat de 2 săptămâni, scuzați-mă, dar în fine. Pentru vom face sărbători de 10 abonați și vom face Google Feud. Dacă nu știți ce este Google Feud, o să observați. Deci hai să scriem Google Feud. Google Feud. Ci că e un nou easter egg, dar în fine. Ce vom alege? Nume. Nume vom alege. Charles Dickens. Charles Dickens. Charles Perrault. Sunt alături de în fine, hai să continuăm. Dickens, Charles of England, Charles of England, of France. Am greșit, de asta e Charles Woodson, Schwab. Hai să începem cu cultură. Star Wars is a movie. Is a movie. Is movie. Fantastic. Fantastic. Stai mă că nu scriu. Fantastic. Sunt milioane de călători pe tot globul. Nu toate vor ajunge înapoi acasă. Tot aici, tot aici. Rătinui, nu știu, nu vreau să dea ce. Acum. Cred. Sunt alături de Căzăciul Fieros. Nu sunt alături de Căzăciul Fieros. Salutare! Sunt alături de Căzăciul Fieros. Salutare! Și hai să facem. Da, și cam atât și cu Google Feud. Sper că v-a plăcut. Nu uitați că am sărbători pe 5 abonați. Și pa, pa!